Bine ați venit la Revelius RealView, ochiul din satelit al culturilor dumneavoastră. RealView vă oferă două tipuri de vizualizări ale culturilor dumneavoastră, densitatea vegetației și variabilitatea umidității plantelor. Acesta vă oferă imagini pe tot parcursul sezonului și istoricul imaginilor până la 3 ani în urmă, permițându-vă să vedeți cu ușurință variații sau anomalii care ar putea indica probleme pe care să le analizați în amănunt. Haideți să ne uităm mai atent la densitatea vegetației. Această scală vă arată densitatea vegetației culturilor dumneavoastră. Maronul indică lipsa vegetației, până la verde închis care indică o vegetație bogată. Iată exemplul unei culturi de cartofi. Și cultura așa cum o veți vedea în RealView. Făcând o comparație, veți putea vedea că zonele verde închis prezintă o vegetație densă, bogată, iar zonele verde deschis și galben din imagine indică o vegetație mai puțin bogată. Acest lucru poate fi cauzat de irigare insuficientă a câmpului. Iată acum exemplul unui câmp de năut cu probleme de uniformitate a irigațiilor, așa cum l-ați vedea în RealView. Puteți vedea cu ușurință faptul că zonele galbene au probleme pe care le puteți investiga, iar zonele verzi au o vegetație bogată. Variabilitatea umidității plantelor arată diferitele niveluri de umiditate din plantele propriu-zise, nu din sol, indicând zonele din câmp care sunt mai mult sau mai puțin umede. Puteți avea o densitate bună a vegetației, dar o problemă de irigare ar apărea mai întâi în reducerea umidității în plante. Acest lucru înseamnă că puteți identifica din timp problemele folosind această scală. Cu cât indicatorul scalei se îndreaptă spre roșu, cu atât este diferența mai mare. Variabilitatea umidității plantelor poate indica și suprairigarea culturilor. O cultură suprairigată ar putea începe să moară, reducând astfel cantitatea de umiditate a plantelor preluată de imaginile din satelit. Deci ce ar trebui să urmăriți în imagistica variabilității umidității plantelor și a densității vegetației? Pe scurt, urmăriți schimbările bruște. O imagine nu este suficientă, ar trebui să analizați progresul dezvoltării culturilor în timp și chiar să le comparați cu sezoanele anterioare, pentru a identifica schimbări care ar putea indica probleme agronomice sau de irigare. Dar nu toate variațiile indică o problemă. De exemplu, ar putea exista o variație într-o anumită zonă datorită tipului de sol. Acest lucru este, în general, în cazul zonelor largi, întinse și când variația este constantă, sezon după sezon. Atunci când există o diferență bruscă sau o mică zonă izolată sau o zonă care corespunde unei anumite zone de irigare, cum ar fi o linie de picurare sau chiar o zonă deservită de o valvă din câmp, acest lucru indică faptul că poate exista o problemă de irigare sau de sănătate a plantelor. Rețineți, imaginile arată o problemă potențială, cu toate acestea trebuie să o investigați. De exemplu, o problemă de irigare, problemă de fertilizare sau boli ale plantelor. Doar Revelius vă oferă RealView pentru a localiza problemele de irigare.